Știu că sunt momente în viața fiecăruia dintre noi când nu știm ce să alegem, ce să mâncăm astfel încât să fie și sănătos, să fie și gustos și să ne atingem și necesarul de proteină. Haideți să-ți fac acum o comparație între ce ar însemna să mănânci un prânz în oraș și ce ar însemna din punct de vedere al caloriilor și a macronutrienților să mănânci un prânz de la Fit for You Delivery, meniul Energy Gym. Respectiv, uite, meniul Energy Gym pentru ziua de mâine la prânz are pulpă de curcan cu sote de linte verde. Este un fel de mâncare cu 574 de kilocalorii, proteine 52 de grame, lipide 16 grame, carbohidrați 51, fibre 17 grame. La 574 de kilocalorii, probabil că în oraș va însemna o porție de paste. Paste, fie boloneze, fie carbonara, de care îți plac ție, dar trebuie să te gândești că acele paste cu siguranță nu au mai mult de 10 grame de proteină, au foarte multe grăsimi nesănătoase și carbohidrați cu indice glicemic ridicat. Carbohidrații răi de care trebuie să ne ferim. Așa că în mâna ta stă alegerea, alege inteligent, alege Fit for You Delivery pentru mâncăruri sănătoase, gustoase și hiperproteice.